Lăudat și mărit să fie Domnul. Poezia se titulează Moartea și învierea Domnului Isus. Arunc privirea peste vremuri, la cel însângerat străpuns, la fața dragostei supline, ce versuri aș găsi să spun. Despre iubirea lui cea mare și suferința lui Hristos și despre prețul cel mai mare ce l-a plătit în locul nostru. Așa cum l-a văzut Isaia prin Duhul Sfânt cu vrem înainte, dar cine ar fi putut să creadă în ceea ce ni se vestise, că el e dus la judecată și pus în rând cu cei misei, măcar când n-a avut nicio vină cu osândiri fără temei. Când își chiupeau și smulgeau barba, el n-a deschis gura deloc. Precum un miel dus la junghiere, așa a fost Iisus Hristos. Cu fața subtă de durere, era așa de chinuit că-ți venea să întorci capul, să nu-i privești chinul cuplit. Iisus, cu mâinile legate, pe cap cu nuna cea de spin, fu dus la stâlpul de ocară, apoi la moarte osândit. Bătut de bice fără număr, i-a pus apoi o cruce în spate, pedeapsa care ne dă pacea a trebuit Iisus să o poarte. Priviți acum cu crucea în spate, urcând pe culme pe Iisus, ostașii care îl duc la moarte îl biciuiau urcând în sus. Mulțimea urmărea cu preajmă, văzându-l tot mai compleșit, dar vai, deodată, fără murmur, sub crucea grea s-a prăbușit. Ca ploaia bicile căzură pe trupul rane însângerat, te scoală, dau ordin soldații, crucea duă până în deal. Iisus cu crucea se ridică ofteaza adânc privind la cer. E greu păcatul omenirii, e greu păcatul lumii întregi. Ajuns la Golgota pe culme, ostașii râd, bătându-și joc. De tu ești împărat, atunci o cruce ai în loc de tron. În loc de scaun de domnie, din cruce îți facem un altar. Aceasta e toată podoba martirului de pe calvar. Iisus, zdrobit de suferință, privi ședința cea mai grea. Dezbracă-te și de veșminte și întinde-te pe crucea ta. Pe crucea grea și rău cioplită, țintuire în cuie lungi și sângere sâșnit din rane curgând pe crucea negre dungi. Maria și Salome plânge, iar mama aproape leșinată privea la mândele străpunse și stăteau în cuie atârnate. Aceste două mâini întinse la toți cei triști de-a dat alin și pe mulțimea săturată cu pește, pâine și cu vin. Aceste mâini ce altă dată bolneava atâți au vindecat și atâtea feți înlăcrimate, atâtea mâini au mângăiat. Acum stau întinse în cuie și se împlinească tot ce a fost scris. Când a săpat Iisus în palme, acolo-i numele nostru scris. Iisus, zdrobit de suferință, plăti păcatul lumii întregi și strigă către Tatăl, iartă-i că-mi dau viața pentru ei. Iar Tatăl Sfânt privi din cerul și vede Fiul înrăstinit. Între tâlhari, frângându-și trupul, strigă, de ce m-ai părăsit? Văzduhul s-a îmbrăcat în doliu, pământul s-a cutremurat, s-a despicat ca tapenaua și stângele s-au sfărmat. Pământul care ni se pare lipsit de orice caracter, s-a zguduit atât puternic de scena tristă de pe el. Dar omul, singura făptură, era atât de împietrit,
Nu s-a mișcat nici chiar în clipa când a strigat, stai isprăvit. Maria, mama, ucenicii plângeau acum disperat. Iisus îți a plecat capul și Duhul Tatălui i-a dat. I-au pus apoi trupul în groapă și l-au pietecit mormântul. În felul acesta să se vadă că nu își va împlini cuvântul. Trecură de atunci 2 zile, o sta și râd, bătându-și joc. Și mâine așa va fi mormântul, nimic ne mișca din loc. Dar iată o lumină mare, din ceriu coborâtă jos, care a luat chip din Hanhanghel și a prăvălit piatra din loc. Și dezbrăcată nemuririi, îmbrăcați în mare slavă, iată eroul Golgotii a ieșit din groapa afară, aleluia! Unde este acum Caiafa? Unde e Pilat din pod? Ca să vadă strălucirea celui ce a înviat din mor. Fierbe-n clocot universul, cerul întreg răsună în cor. Biruința este a celui care a înviat din mort, aleluia! Răsăritul și a putut să sale de acum de bucurie, că s-a sfârmat boldul morții, împăratul veșniciei. Ridicați-vă acum, porți veșnice, capul sus, să intre împăratul slavei strălucirilor Iisus. Întristarea și durerea s-au schimbat în veselie. Groapa lui Iisus e goală, a înviat Hristos mărire. Porți veșnice sunt întărite, căpetele ridicat. Să intre împăratul slavei, Domnul tare și viteaz, care a biruit în luptă și s-a întors victorios. A înviat Hristos mărire, a înviat Hristos din morți, glorie lui în veci.